al Sfântului Duh. Domnul să fie cu voi. Fraților, să ne recunoaștem păcatele pentru a lua parte, cum se cuvine la celebrarea Sfintei Liturghii, astăzi în Marea Sărbătoare a Crăciunului. Mărturisesc lui Dumnezeu, Vrednicul și vouă, fraților, că am păcătuit prea mult, cu gândul, cu fapta și omisiunea, din vina mea, din prea mare vina mea. De aceea rog pe Sfânta Maria, pururea Fecioară, pe toți îngerii și sfinții, și pe voi, fraților, să vă rugați pentru mine, la Domnul Dumnezeul nostru. Să aibă milă de noi, atotputernicul Dumnezeu, și iertându-ne păcatele, să le ducă la viața cea veșnică. Dumnezeule, care în mod minunat l-ai creat pe om după chipul Tău
și ne-ai renoit și răscumpărat în mod și mai minunat. Dă-ne, te rugăm, harul să putem împărtăși viața divină a Fiului Tău, care astăzi a voit să-și asume firea noastră omenească. El care, fiind Dumnezeu împreună cu Tatăl, viețuiește și domnește în unire cu Duhul Sfânt, în toți vecii vecilor. Copiii pot veni și mai în față, mai este o bancă liberă aici, în partea dreaptă. Lectura 1. Citire din cartea profetului Isaia. Cât sunt de plăcute pe munți picioarele celui care aduce vestea cea bună, care anunță pacea, care vestește binele, care anunță mântuirea, zicând Sionului: Dumnezeul tău domnește. Un glas, străjerii tăi înalță împreună un strigă de bucurie, pentru că văd cu ochii că Domnul se întoarce în Sion. Tresăltați, strigați de bucurie, ruine ale Ierusalimului, pentru că Domnul mângâie poporul său și răscumpără Ierusalimul. Domnul și-a descoperit brațul său cel sfânt înaintea tuturor popoarelor, căci au văzut toate marginile pământului mântuirea Dumnezeului nostru. Cuvântul Domnului.
altora toate, prin care a făcut și veacurile. Acesta, fiind strălucirea gloriei și chipul ființei sale, și ținând totul prin cuvântul puterii sale, după ce a săvârșit purificarea păcatelor, s-a așezat la dreapta majestății în ceruri, devenind cu atât mai presus decât îngerii, cu cât a moștenit un nume mai deosebit decât al lor. De fapt, căruia dintre îngeri a spus vreodată, Fiul meu ești tu, eu astăzi te-am născut. Și iarăși, eu îi voi fi lui Tată și el îmi va fi mie fiu. Dar din nou, când îl introduce pe primul născut în lume sfânt și să-l adore toți îngerii lui Dumnezeu. Cuvântul Domnului. La început era Cuvântul și Cuvântul era la Dumnezeu și Cuvântul era Dumnezeu. Acesta era la început la Dumnezeu. Toate au luat ființă prin El și fără El nu a luat ființă nimic din ceea ce există. În El era viața și viața era lumina oamenilor, iar lumina în întuneric luminează, dar întunericul nu a cuprins-o. A fost un om trimis de Dumnezeu, al cărui nume era Ioan. Acesta a venit spre mărturie, ca să dea mărturie despre lumină, pentru ca toți să creadă prin El. Că nu era El lumina, ci a venit să dea mărturie despre lumină. Cuvântul era lumina adevărată, care venind în lume, luminează pe orice om. Era în lume și lumea a luat ființă prin El, dar lumea nu L-a cunoscut. A venit la ai Săi, dar ai Săi nu L-au primit. Însă celor care L-au primit, celor care cred în numele Lui, le-a dat puterea de a deveni copii ai lui Dumnezeu, care nu din sânge, nici din voința trupului, nici din voința bărbatului, ci din Dumnezeu s-au născut. Și Cuvântul s-a făcut trup și a locuit între noi, iar noi am văzut gloria Lui, glorie ca unicului născut din Tatăl, plin de har și de adevăr. Ioan a dat mărturie despre El și a strigat zicând, acesta era Cel despre care v-am spus. Cel care vine după mine a fost înaintea mea, pentru că era mai înainte de mine, căci noi toți am primit din plinătatea Lui har după har, pentru că legea a fost dată prin Moise, harul și adevărul au venit prin Iisus Hristos. Nimeni nu L-a văzut vreodată pe Dumnezeu. Fiul unic al lui Dumnezeu, Cel care este spre pieptul Tatălui, El L-a revelat. Cuvântul Domnului. Lăudați să fiți Hristos. Acum câțiva ani, în urmă, am citit mărturia dată de un bătrân
povestea că în apropierea sărbătorilor de Crăciun, îi se întâmplă ca să viseze și să se trezească la un moment dat cu ochii în lacrimi. Știe, spunea el, că preț de câteva clipe are devenit copil. Acesta este Crăciunul, dragi copii, dragi credincioși. Dumnezeu ne devine copii. Cu toții ne amintim de copilărie, unii mai aproape de ea, iar alții mai departe. Cu toții ne amintim de Crăciunul copilăriei noastre, de atâtea și atâtea momente frumoase, căci Crăciunul înseamnă bucurie, înseamnă să te aduni cu cei dragi ai tăi, să fii alături cu cei pe care poate nu i-ai văzut de luni bune sau poate de ani. Fiecare în felul său se adună, caută să fie împreună cu ceilalți. La fel am făcut și noi astăzi, care am venit în casa Domnului pentru a-i aduce laudă și mulțumire pentru marele dar al Fiului Său, căci și parohia și biserica este o familie lărgită, o familie invitată să se bucure. Dacă aseară s-a citit din Evanghelia, după Evanghelistul Luca, Evanghelistul Milostivirii, astăzi, în schimb, biserica ne propune Evanghelia după Sfântul Ioan, o Evanghelie mai înaltă. Acest evanghelist apare adesea reprezentat ca având un vultur lângă el. Și ce face un vultur? Urcă la înălțimea mițitoare, merge până sus, zboară la înălțimea mițitoare. Evanghelia sa este înaltă, teologia sa este profundă, căci atunci când vorbești despre Dumnezeu, cuvintele sunt totuși sărace. Dar pentru Dumnezeu, în schimb, nimic nu este imposibil. Și astăzi am să vă invit ca să priviți puțin altfel, să vă luați privirea preț de câteva clipe de la Iesle și să priviți spre centru. Acolo se află pruncul Iisus, simbolizat în alt mod. Se află așezat pe o carte, Biblia, și cuvântul s-a făcut trup. Ieri tineri, în timp ce aranjam biserica, m-au întrebat de ce puneți pruncul pe această carte. Și le-am spus, este cuvântul scris, este cuvântul revelat, este cuvântul pe care Dumnezeu l-a transmis oamenilor. Am auzit în a doua lectură, după ce în atâtea moduri și în atâtea feluri a vorbit încă din vechime, prin Sfinții Săi profeți, Dumnezeu la urmă vorbește prin însuși Fiul Său. Dumnezeu se ține de cuvânt, Dumnezeu își ține promisiunile. Într-o lume în care trăim și în care se vorbește continuu, dar nimeni nu ascultă, într-o lume în care cuvintele parcă nu mai au nicio valoare, sărbătoarea Crăciunului ne invită ca să privim la cuvântul făcut om. După ce Dumnezeu vorbise în atâtea moduri, în atâtea feluri, la urmă l-a trimis pe Fiul Său. Cuvântul s-a făcut trup, s-a făcut carne, spune traducerea. S-a făcut carne și a locuit între noi. Prin acest cuvânt toate au luat ființă, toate au fost chemate la existență și ne amintim de primele pagini ale Scripturii, când Dumnezeu rostește cuvintele sale, să fie apele, să fie animalele, să fie toate cerurile, să fie lumină. Prin Hristos, copilul soare în lumea aseară, în timpul predicii, Papa Francisc, Dumnezeu își trimite lumina sa asupra întregului univers. Că ce se întâmplă dacă lumina dispare, dacă lumina lui Dumnezeu nu-și mai are loc în viețile noastre? Totul se pierde, toate se întorc în țărână. Lumina ne arată
măreția lui Dumnezeu, ne arată bunătatea sa, ne arată locul, timpul spre care noi trebuie să ne îndreptăm spre lumină. Copilul a venit și a adus lumină în mijlocul lumii, a adus lumină în inimile celor de bună voință, a celor care împlinesc voința lui Dumnezeu. Dacă îl vedeți reprezentat, stă cu brațele deschise, copilul strălucește, acel pruncușor reprezentat, stă cu brațele deschise, el, fiul de împărat, el, regele regilor, venit în mijlocul lumii, așteaptă să fie îmbrățișat. A venit la ai săi și ai săi nu l-au primit. Când s-a născut Hristos, cei din oraș, cei puternici, cei bogați dormeau. Nu le păsa că Fiul lui Dumnezeu trebuia să se nască într-un moment în altul. Cunoaștem faptul, istorisirea, cu lipsa locurilor de cazare, am spune noi astăzi. Dar oare cuvântul Său are loc în viețile noastre? Are loc în bibliotecile noastre? Are loc în sufletele noastre? Dumnezeu vine la noi blând. Dumnezeu vine la noi în mod minunat. Vine prin intermediul Fiului Său, făcut copil, născut ca și noi, venit în mijlocul nostru, îmbrăcat cu în haine împărătești și înfășat în scutece. Un copil normal, un copil născut printre cei săraci, dar în același timp un copil puternic, prin care toate au fost create, care a venit pe noi, care suntem fii ai lui Dumnezeu, copii ai lui Dumnezeu, mai tineri sau mai puțin tineri, a venit ca să ne ia și să ne poarte din nou. Își întinde mâinile pentru a îmbrățișa universul, pentru a îmbrățișa pe fiecare dintre noi, pentru a ne conduce spre bucurie, spre lumină, spre mântuire. Iată, dragi credincioși, în câteva cuvinte, semnificația, frumusețea acestei sărbători. Crăciunul înseamnă bucurie. Crăciunul înseamnă că Dumnezeu a coborât între noi, că Dumnezeu redevine copii și ne cheamă și pe noi să fim cu suflet de copii, să fim cu fețele luminate, să fim plini de iubire, să fim plini de credință, căci Dumnezeu vine și ne mântuiește. Dumnezeu vine și în modul Său, de neconceput adesea pentru omul modern, vine ca să-l salveze și să-l poarte înapoi pe copilul din nou. Să-i mulțumim pentru acest mare dar, în Fiul, oferit nou în Fiul Său. Să-i mulțumim și să ne apropiem fără teamă, căci cuvântul s-a făcut trup, a coborât din înălțimile lui Dumnezeu, din sferele cerești, pe acest pământ al nostru, pentru fiecare dintre noi. Lăudați să fie Iisus Hristos! Vom recita creatul, iar la cum interesant cu fapt, vom căuta să încenunchem cu toții. Cred într-unul Dumnezeu,
Iubiți frați în Hristos, să ne rugăm cuvântului veșnic al lui Dumnezeu, care la împlinirea timpului s-a făcut om. Iisuse Hristoase, născut din Tatăl înaintea veacurilor, Tu care ești strălucirea mărturii și chipul ființei sale și care ții lumea întreagă prin cuvântul puterii tale. Dăruiește tuturor oamenilor viața ta dumnezeiască. Iisuse Hristoase, Dumnezeu adevărat și om adevărat, venit în lume pentru mântuirea neamului omenesc, atrage la Tine toate popoarele prin dovezile tale, pentru ca prin Tine să-L cinstească pe Tatăl veșnic. Iisuse, Dumnezeu puternic, Împărat al toate, care ai binevoit să te naști în creștere și să fii împășat în scutecere, dăruiește-le celor părăsiți și greu cercați, bucuria pe care Tu ai adus-o în lume. Iisuse Hristoase, născut din Fecioara Maria, Domnul minunat, Domnul păcii, călăuzește lumea întreagă spre pacea adevărată. Iisuse, care te naști în sufletele noastre prin cuvântul Tău și prin preasfânta Euharistie, dă-ne harul să te și să te dăruim și fraților noștri. Iisuse Hristoase, spre care se îndreaptă așteptarea universului, primește-i pe cei răposați să se bucure pe deplin de roadele venirii tale. Dumnezeule atotputernic și veșnic, în întruparea Fiului Tău, Tu ne-ai descoperit iubirea Ta părintească. Primește rugăciunile credincioșilor prin mijlocirea aceleia, căreia i-ai dăruit harul neasemuit de a fi Maica Preacurată a Dumnezeului făcut om, prin Hristos Domnul nostru. Rugați-vă, fraților, pentru ca jertfa mea și a voastră să fie plăcută lui Dumnezeu, Tatăl Atotputernicul. Să fie bine primită, Doamne, ofranda pe care o aducem în această zi de sărbătoare, căci prin ea izvorăște împăcarea noastră de plină cu Tine
și prin ea putem aduce închinarea desăvârșită prin Hristos Domnul nostru. Domnul să fie cu voi. Sus inimile. Să-i mulțumim Domnului Dumnezeului nostru. Cu adevărat vrednic și drept de cuvință și mântuitor lucru este să-ți aducem mulțumiri pururea și în tot locul. Ție, Doamne, Părinte Sfânt, Atotputernic, Veșnic Dumnezeu, Tu, prin misterul întrupării cuvântului, ai dat putere ochilor minții noastre să vadă noua lumina strălucirii Tale, pentru ca în timp ce cunoaștem pe Dumnezeu în chip văzut, să fim înălțați de El la dragostea celor nevăzute. De aceea cu îngerii și arhanghelii, cu tronurile și stăpânirile și cu toate codurile oștirii cerești, cântăm imnul măririi Tale, zicând fără încetare. Cu adevărat, Sfântul ești, Doamne, Păstorul la toată Sfințenia. Te rugăm așadar, sfințește darurile acestea cu roa Duhului Tău, ca ele să devină pentru noi lucruri și sângele Domnului nostru Iisus Hristos. El, dându-se de bunăvoie spre pătimire, a luat pâinea și mulțumim, a hrănit-o și a dat ucenicilor Săi, zicând: Luați și mâncați din aceasta toți. Acesta este trupul meu care se jertfește pentru voi. De asemenea, după cină, luând potirul și din nou mulțumim, l-a dat ucenicilor Săi, zicând: Luați și beți din acesta toți. Acesta este potirul sângelui meu, al noului și veșnicului legământ, care pentru voi și pentru mulți se varsă spre iertarea păcatelor. Faceți aceasta în amintirea mea. Misterul Credinței. Celebrând așadar moartea și învierea Fiului Tău, îți oferim, Doamne, pâinea vieții și potirul mântuirii, mulțumindu-ți că ne învrednici să stăm înaintea Ta și să-ți slujim Ție. Te rugăm cu umilință să ne unească Duhul Sfânt pe noi, care ne face împărtași de trupul și sângele lui Hristos. Adu-ți aminte, Doamne, de biserica Ta răspândită pe întregul pământ, ca să o desăvârșești în dragoste împreună cu Părintele nostru, Papa Francisc, cu Episcopul nostru Ioan și cu tot clerul. Adu-ți aminte, Doamne, și de frații noștri, care au adormit în speranța învierii, și de toți cei care au răposat în milostivirea Ta, și primește-i să se bucure de lumina feței Tale. Te rugăm, ai milă de noi toți, pentru ca împreună cu fericita născătoare de Dumnezeu, Fecioara Maria, cu Sfântul Iosif, soțul ei, cu fericiții apostoli și cu toți sfinții pe care din veci ai iubit, să ne învrednicim a fi părtași de viața cea veșnică, să Te lăudăm și să Te preamărim prin Iisus Hristos, Fiul Tău.
Prin Hristos, cu Hristos și în Hristos, ție Dumnezeule Tată Atotputernic, în unire cu Duhul Sfânt, toată cinstea și mărirea în toți vecii vecilor. Îndemnați de porunca Mântuitorului și povățuiți de învățătura sa dumnezeiască, îndrăznim a spune: Tatăl nostru, care ești în cer, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri, și nu ne duce pe noi în ispită, și ne mântuiește de cel rău. Mântuiește-ne, te rugăm, Doamne, de toate rele și binevoiește a da pacea în zilele noastre, pentru că ajutați de milosțivirea Ta să fim pururea liber de păcat și feriți de orice tulburare, așteptând speranța fericită și venirea Mântuitorului nostru, Iisus Hristos. Doamne Iisuse Hristoase, care le-ai zis apostolilor Tăi, pace vă las vouă, pacea mea o dau vouă, nu privi la păcatele noastre, ci la credința Bisericii Tale, și binevoiește ai dărui pacea și unirea după voința Ta, care viețuiește și domnește în vecii vecilor. Amin. Pacea Domnului să fie pururea cu voi. Dăruiți-vă pacea. Oh
Să ne rugăm. Dumnezeule milostiv, te rugăm, dăruiește-ne harul ca Mântuitorul lumii care s-a născut astăzi și ne-a renăscut pentru viața dumnezeiască, să ne facă părtași ai nemuririi sale, El care viețuiește și domnește în vecii vecilor. Înainte de a ne ruga Îngerul Domnului, mai trebuie să vină cineva sau după. Cine trebuie să vină copii? Pruncul a venit, da? Pruncul vine cu darul. Vine și el cu darul, dar mai vine cineva. Cine mai vine? Moș? Moș Crăciun. Pentru cei mici, foarte mici, pe care îi invit împreună cu părinții să vină mai în față, va veni moșul. Va fi un mic spectacol, câteva cântecele, cântate de unii dintre copiii acestei parohii. Așadar, nu plecați, rămâneți pe loc, nu ne grăbim, moșul vine mai încet, îl așteptăm, după care, după ce vom asculta și vom primi, veți primi, cine a fost cu minte, nu știu, sper și eu să primeți ceva. După, fiecare se va retrage acasă. Îngerul Domnului a vestit Marie. Bucură-te, Marie, cea plină de har, Domnul este cu tine, binecuvântată ești tu între femei și binecuvântat este rodul trupului tău, Iisus. Sfântă Marie, Maica lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi păcătoși, acum și în ceasul morții noastre. Iată slujitoarea Domnului. Bucură-te, Marie, cea plină de har, Domnul este cu tine, binecuvântată ești tu între femei și binecuvântat este rodul trupului tău, Iisus. Sfântă Marie, Maica lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi păcătoși, acum și în ceasul morții noastre. Și cuvântul s-a făcut trup. Bucură-te, Marie, cea plină de har, Domnul este cu tine, binecuvântată ești tu între femei și binecuvântat este rodul trupului tău, Iisus. Sfântă Marie, Maica lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi păcătoși, acum și în ceasul morții noastre. Roagă-te pentru noi, Sfântă Născătoare de Dumnezeu. Să ne rugăm. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. În cer al lui Dumnezeu.